sărbătoare. Ziua 5 de când s-a dat oficial stare de urgență și e a 10-a zi de când mă aflu în autoizolare, că eu m-am izolat mai dinainte, m-am izolat singur. Am vorbit cu vecinul de la blocul C30 și mi-a zis că la care am făcut un video atunci cum acum vreo 2 săptămâni cum să-ți repari fluviala singur, de pe canalul meu cu Mihăiță Știe. Dați voi acolo pe internet. Ce vreau să vă zic e că mi-a confirmat că la grădina zoologică la noi există pangolini. Vecine! Vecine! Mihăiță! Te-am auzit pronunțând termenul de pangolin. Voiam doar să îți menționez că aseară, în timp ce mă uitam cu binoclu la natură, am observat indubitabil unul. Ce zice mă ăsta că a observat? Ce că a văzut un indubitabil, bă. Mamă. Și e grav? Am observat indubitabil un pangolin. Păi ori indubitabil, ori pangolin, mă. Sunteți niște proști. A văzut un pangolin. Aoleu, e grav, bă. Foarte grav, să știi. Auziți, băieți? Știe cineva al cui BMW-ul ăla cu numere de Bulgaria? E parcat pe locul meu. Acel autovehicul îi aparține lui Câță. Stai fără grijă, îl apelezi imediat. Câță! Câță! Ce s-a întâmplat, maestre? Te caută cineva. Aoleu, să moară frații mei, mă. A venit miliția, mă caută miliția? Nu, maestre, stai liniștit. Te caută, dacă mi permite îndrăzneala, noul vecin, al cărui nume nu mi-a fost încă adus la cunoștință. Ia zi, vecine, ce-i? Marcel sunt. Salut, vecine. Tu ești cu BMW-ul la negru? Da, frățică, eu. O poți muta, te rog, că ești pe locul meu de parcare. O mut, frățică, după ce le dă ăștia voie să ieșim din casă. Hai bă, Câță, bă, du-te dracu, mută straca de acolo, bă, pe locul omului. Hai bă să fii mai bun, bă, ce dracu, nu vezi cu ce se întâmplă acum, cu ce rămânem, că rămânem numai noi, unii cu alții. Adevărat, frățiorul meu Tristan, că cum le zici tu așa de mă față și plâng. O mută, mă, dracu, de troacă. Am primit un pachet de la curier, dar sigur nu e al meu. Rogu, te spunem că nu l-ai deschis.